Când dorești să filmezi ceva și nu ai niciun intro și să te gândești, cum să fie intro-ul? No, am luat piciorul, n-avem intro. Totuși. În episodul trecut, doar asta am făcut, adică am ajuns aici, am explicat 2-3 chestii și cam atâta. Și m-am bălbăit foarte mult și m-am grăbit foarte mult. Și să încerc să fiu așa, să vorbesc mai clar, pentru că am vorbit ca dracu. Nu mă judecați. Se înserează. Nu știu dacă ne ținem măcar asta. Va veni poate că să mă vacă, să o batem totuși. Da, cu pickaxe-ul. Bravo. Da, cam închis Minecraft. Am închis Minecraft după aceea, când ne-a filmat. Filmat și... nu ai chef nimica. Adică așa cu F5, cu F5 cu așa mai repede. Nu știu ce diferență, adică, doar ce mai mult să alerg cu F5-ul. Să avem grijă că totuși avem mobi. Activ. Aveți mobi, avem... Mamă, grea e română, mă, tata. Da, grea? What? Ce cu porcul ăsta? Ăla dracu de mine că vreau să mă sinucid. Unde? Mi-era aici un porc. Nu știu ce dracu are. Uite și mă se bați. Hai mă, rog, toți cât să mătii. Nu știu ce dracu are porcul ăsta, cred că băguit. Nu știu, și cam atâta. Mâncare. Dificultatea e pe... normal. Mi-e porcul blestemat. Hai să facem repede apoi în peștera noastră. Salut, domnule. Oh, scheleți. O bagă sprintul. Tot scheleții ăștia au fost prea upgradați, prea în prostie. Mai de mult te învârteai pe lângă scheleti și nu te puteau atinge. Acum n-ai cum să nu te atingă scheleții. Cu o să eu să fim ok totuși. Mă uita dracu cât filmez, o să văd aici ce fac. Oricum, cum se vede, nu-i premiu nimic. Cât să mătii. Asta nu-i premium Bandicam-ul deloc, adică de... aoleu. E versiunea care e după site-ul lor oficial care filmează numai 10 minute. Și chiar îmi place, adică totuși știu că poate fi setat dacă l-ai premium, dar nu se merită o investiție dacă n-ai ceva concludent. Aș zice păi că m-aș pula în român asta. E grea, mă, e foarte grea. Am făcut roșii de un dovleac totuși. Un pumpkin. Du-te, mă. Am ajuns aici. Da. Dacă punem să ce caut aici. Am văzut schelete, nu mă bucură deloc. Bă. De acolo, mă pândește. Hai, dracu. Poate cred că eu sunt necrofil. Dracu. Poate, că ăștia cred că sunt necrofil. Dar nu-s. Țâțe. Poate pedofil, da, necrofil. Chiar, de ce dracu e necrofil, sincer? N-am înțeles niciodată, sau gay. De ce fie? Bă, pedofil, hai că are o logică acolo, dar totuși. În fine. Să strâng peste subiectul ăsta ciudat. Foarte ciudat. Bă, hai. Bă, tu zgâță, mătii. Du-te jos. Pe jump. Așa. Acolo e revive, nu? Nu știu dacă ne ținem mâncarea asta. Nu știu, trebuie să o mâncăm doar când e necesar. Și când avem viață. Sau când ne atacă hamsteri gigantici. Am ceva cu niște hamsteri gigantici, nu știu ce. Nu mi-e frică de hamsteri.
Anyways. Așa, m-am blocat pe loc și eram blocat așa. Știam că acolo buie, am blocat, nu mai să făcut nimic. Am buit. Da, am murit ca botul. Foarte urât. Așa, din alt episod, direct. Da, altă. Nu înțeleg de ce m-am... Și n-am înțeles de ce am pus numele la seria asta mai ca pe vremuri. Mamă, ce pui creepy în spatele meu. Nu bagă-să mă. Strânge tot. Nu! A fost foarte prostesc din partea mea să stau așa și doar să mă plasez aiurea și după aceea să sper să nu mor și adică eram foarte descoperit. Băi. Iar mor. Bun. Pagă carne. N-am lemn. Asta e foarte nașpa. Mai bine dracu mă prind fute una. Bine măcar era pe harp. Era ceva atunci. Bă. N-am făcut pickaxe de piatră. Am uitat. De asta de fier. Totuși. Da, să mă uit la ceas. N-am început, trebuie să mă uit la ceas. Recaul? Nu, e restul. Really? Flori? Sincer acum. Ce nivel suntem? La nivelul 20. Pe Insta că dacă ajungi în jos ai pune de diamante practic. Muștie proaste. Restul aur. Da, aici restul. Nu știu beatul junior, dar sper să nu vină la mine. Adică oricum mai bine dacă ars. Tot s-a părjolit. Ca porcul de Crăciun. Crăciun. Bine, nu cred că n-am pronunțat Crăciun. N-am pronunțat greșit, da. Bravo, bravo. Aolea, română, mătii. N-am pronunțat corect. Așa. Nu știu, ceva interesant în partea. Acel moment, știi tu ce când spui ceva și parcă ai senzația că n-ai spus complet. Poate să scade destul de des totuși. Hai să ne grăbim puțin. Cel puțin am fața cu măcar atâta, știi? Da, vorbesc cam ciudat și drept, adică așa mai rapid și mai închis așa, adică închis, da, fac logic. Așa, cum să explic eu? Adică nu prea să înțelegi ce spun eu. Vorbesc cu jumătate de gură. Da, așa e respectiv, vorbești cu jumătate de gură. Totuși. Nu știu cât va fi faza combinată, adică o să mai mergem puțin pe afară și o să face rost de mâncare mai stabilă, adică mâncare acolo jumătate de stack. În opinia mea, cred că am avut cel mai prost început ever de când joc în Minecraft. Hai încolo. Cred că nu ești suficient de prost încât... Ba, ai suficient de prost încât nu poate să meargă pe acolo. O să vezi că vine Spider-Man și îmi fute una. Și mă rog în lavă. Am văzut că ești un zombiile acolo. Totuși. Pe aici... De ce tragem? La 12. S-ar putea spawna mobi. Ăsta mobcică, diamante. Pe la stradă se spawnează. Sau se generează, spawnează, generează. Cred că amândouă sunt corecte. Cred, nu sunt sigur. M-am apucat.